Un gest banal, traversarea străzii, petrecerea de pieton, era să-l coste viața pe un bărbat din Constanța. Acesta a fost lovit în plin de un taxi. Șoferul care a provocat accidentul spune însă că nu este vinovat în totalitate pentru că tânărul i-ar fi sărit în față și astfel nu a mai putut să evite impactul. Pietonul l-am văzut, n-am... Ați putea să-l mai evitați? Aveați viteză? Se vede. Rudele victimei puse pe scandal au ajuns în câteva minute în zona în care a fost lovit bărbatul de 23 de ani. Dânsul zice că i-a sărit în față. Nu e adevărat, doamnă, nu i-a sărit în nicio față. Băiatul lucrează, muncește, este muncitor în construcții. A venit omul de la muncă să ia 48-ul, a trecut pătrecerea de pieton ca orice pieton și domnul care, nu știu, e beat, nu e beat, eu nu știu de unde să știu eu că este beat, nu e beat, l-a lovit și l-a aruncat până încolo. Trecerea de pieton se află într-o zonă extrem de aglomerată, în dreptul unui centru comercial, dar și în apropierea unei stații de autobuz. Iar martorii spun că astfel de incidente au loc aproape zilnic aici, din cauza fluxului mare de pietoni, dar și din cauza șoferilor care nu frânează la timp înaintea zebrelor. Victima a fost preluată de o ambulanță, iar polițiștii de la rutier au deschis o anchetă în acest caz. Pe strada Mihai Viteazul a avut loc un accident de circulație, soldat cu vătămarea corporală din culpă a unei persoane care se angajase în traversarea străzii pe marcajul pietonal. A fost rănită grav persoana? Nu, este rănită ușor. Și conducătorul auto și victima au fost testate cu aparatul Dragger, rezultatul fiind negativ în ambele cazuri. Ce se va întâmpla cu șoferul? Se va întocmi un dosar de cercetare penală pentru săvârșirea infracțiunii de vătămare corporală din culpă. Chiar dacă șoferul taxiului va suporta rigorile legii pentru accidentul pe care l-a provocat, rudele victimei sunt hotărâte să nu lase lucrurile la voia întâmplării. Acestea spun că vor merge în instanță și se vor judeca până când taximetristul va rămâne definitiv fără permisul de conducere.